Bună, prieteni, să mai fac un video în care am niște de-astea de la chef, am despacchetat-o. Bun, și niște mesturculeți. Un hamburger, altul cu cartofi și altul cu de-astea, nu știu ce. Le băgăm în ăsta. Se montează ăsta, știi tu cum așa. Și am revenit și de ăstea, KFC-ul ăsta tradițional. Ați văzut? Și este un pistol. Au și ceasuri de la KFC de a marca Puga. Au și ceasuri și mișto. Bun, dacă v-a plăcut videoul, dați like.